Salut! Tăceți-l puțin, apă pe bune! Salutare, eu sunt David și o să facem un challenge foarte nebunatic, Sweet and Sour! Spune-ne cum te cheamă? Andrei, Teolin și Oli. Antonina. 3, 2, 1 și... Dulce. Eu. Aici este Teodora. Ascultăm muzica. Îmi place. Știți că mai devreme Teo asculta muzică, acum de la atâta muzică a dormit. Aici e David și ascultă o muzică ce Partea a doua. Hai să luăm fiecare câte o bombonică din această mirobolantă. N-apuc, dăm drumul ca să iau. 3, 2, 1 și... Mama, ia acră! Iara. Am făcut un challenge. Vreți? Sunt alea urâte și bune. Sunt ori dulci, ori acre. Salut, eu sunt David și asta e prima mea gură de bomboană. Să vedem cum este David. Este dulce pentru fete sau este acru pentru fete? Ia să vedem. E dulce, mă, David. E dulce. Pepene verde. Și voi ați nimerit și acre? Da, mai ales eu. Andrei, fii atent, ia spune ce obiective ai la acest concurs din Grecia. Păi, pentru acest concurs din Grecia este prima dată când vin, nu știu ce se va întâmpla. Înțeles. Să mergem la Anto. Salut, Antolo! Salut! Ia spune ce obiective ai la acest concurs. Obiectivele mele de la acest concurs sunt să mă calific, Așa. să trec mai departe de un battle Frumos. și să-mi placă mie cum dansez. Am înțeles. Un obiectiv al meu este să mă calific și al doilea măcar să trec în battle 2. Acum el. Aș vrea să mă calific foarte mult la acest concurs, că îmi place mult. Deci, hello guys, am ajuns, nu știm unde, de cine am ajuns? În Kaufland! Mergem la Kaufland! Mâncare, bere, Ia suc. ziceți, mă, ce mi de mâncare? Shawarma. Glumim, nu, ne luăm de mâncare, sandwich-uri și Apă, mai ales apă, hidratați-vă copii. Fără Foarte ce- important fără hidratarea. Suntem aici în Kaufland cu prietenul meu Andrei. Salut! Și astăzi vă vom face un dans foarte frumos. Ce vrei să-ți iei din Kaufland? O să-mi iau cred că un ramen 2. Am Și cred că înțeles. și o budică. Și ce ții? De ce ții? Vrei cifre? N-avem voie. N-avem voie? Bine, am înțeles. Doamnelor și domnilor, sunt la cumpărături cu fetele astea. Suntem de un sfert de oră. Ce credeți că ne-am luat până acum? Câte o gogoșică într-un sfert de oră. Ce zice? În cât timp credeți că vom părăsi acest Kaufland? 12:43. pe la și 55. Este foarte optimistă Antonia. Doamne ajută să fie așa. Deci în 15-16 minute o gogoașă și nici ea nu știe ce sunt astea. E bine. Vom mergem în căutarea ramenului. Ok? Căutarea ramenului și suntem la băuturi. Da, uite câte de vinuri, Switch. Am zis bine? Am zis bine, Switch? Cred. Unde o fi ramenul ăsta? Uite aici Mergem pe aici să ne uităm. Am găsit, vină încoa. Am găsit ramenul mult dorit. De care ții? Iute? Și eu tot iute-mi iau. E sweet chili, poate și dulce? Da, am înțeles, bun. La 12 lei la apă, da asta. Noi să guste, nu? Ca să vedem pe cea de-a 12 lei pe apă Fiji. Și o să vă arătăm cu toții ce ne-am luat fiecare. Eu mi-am luat de la Zuzole, iaurt de băut de la Activia. Nu promovăm, dar dacă vreți, nu ne supărăm. E bună? Da, e bună rău. Ce are gust? Uite-te, bă! Are gust apă. Spuneți-ne voi dacă ați dat 12 lei pe o apă la jumate. Noi vrem să facem un challenge acum. 2, 1 și... Nu mai pot. 3, 4... Avem un câștigător, Andrei, și un pierdător, David. Pe casa aici. Hai, Anto. Eu bagă sandwich, face numai Anto. Ula. 2 3 4 5. Gata, am pierdut. Noi suntem cei mai buni, eu cu Andrei. O să revenim când ajungem în Grecia sau când mai facem niște popasuri, nu-i așa? Da. Bine, pa! Bye.
cum puteți vedea, suntem aici la vamă. Intrăm în Grecia. Salut! Ceilalți aproape dorm. Bă, trebuie să ne mutăm în cealaltă mașină. Filmează? Hai să primim și noi o luminiță. Bună seara, doamnelor și domnilor! În sfârșit, Costi la platane. Uitați-vă și voi, doamnelor și domnilor, ce facem noi. Băgăm frumos un Nicu de la Căzănești și ascultăm un sistem adevărat, cum ne place nouă. Salutare! Eu sunt David, acesta este Andrei. Suntem pe drum în Grecia. Atmosfera este foarte plăcută. Foarte multă aglomerație aici pe șosea. Foarte bună melodia. Am lansat o provocare acum, oficială, la sfârșit de an 2024, către Antonia Manu, pianista noastră, să facă un sistem de genul ăsta. Am întrebat-o dacă se poate, a zis că da, are sunete, are note muzicale, are de toate. Ia auziți! Hai, Anto, cânte, ia cânte! Ce le știu eu. Bravo! Băi frate, nu știu ce să mă mai fac cu oamenii ăștia, băi. Abia se trezesc, mă, a trebuit să le fac pe Nicu de la Căzănești să-i trezesc. Hai, trezirea, trezirea! Doamnelor și domnilor, am ajuns în Salonic. Ceasul este fix 200 de euro. Suntem bine, strângem și ne ducem direct către un gyros. Să ne răsfățăm un pic burțile, stomacelul și după și spre cazare și toate cele ne odihnim. Mâine ne distrăm, mâine ne simțim bine, mâine ne plimbăm. Chiar uite, trec pe lângă sala de concurs, luăm un pic pulsul, luăm un pic mirosul. Toate bune, mâine avem o zi plină de peripeții, doamnelor și domnilor. Acum fac și o Dorian Popa, nu uitați să lăsați un subscribe, un like, că nu costă, acum am dat-o în Azteca. Nu e nicio problemă, oricum o să mai filmez de mai târziu, nu se încheie ziua aici, dar fac și eu așa o concluzie și o încheiere, așa să fie. Ia-o-o pe Maia ce strânge de zor aici. Păi da, credeți că stă degeaba? Fetele nu stă degeaba, oameni buni, nici băieții, ia uite-i, yeah! Haide, pa!